Iran nu va fi distrus și multe națiuni se vor uni pentru a ataca Israel, împlinindu-se astfel profeția lui Ezechiel despre ultimele zile și lupta finală. Iran nu va fi distrus, pentru că altfel Biblia ar minți, deoarece Ezechiel, capitolul 38, spune că Persia sau Iran, împreună cu Cus, sunt națiuni din Africa, sunt țări arabe. Put împreună cu ele și toate, acel Gomer și toate aceste trupe, Togarm este Turcia. Toate aceste națiuni se vor uni în ultimele zile și vor ataca Israel sub protecția sau sub comanda lui Dumnezeu, care este un lider care reușește să adune peste 200 de milioane de soldați. Atenție, biserică, Iran nu va fi distrus și multe națiuni se vor uni pentru a ataca Israel. Se împlinește profeția lui Ezechiel. Dacă cineva crede că această lume se va rezolva în următoarele zile, săptămâni sau luni, nimeni nu va rezolva asta, pentru că singurul care poate aduce pacea pe pământ este Prințul Păcii, adică Domnul Iisus Hristos. Oamenii încearcă cu bombe, avioane, amenințări și povești să normalizeze situația, dar de fapt colaborează cu Dumnezeu pentru ceea ce urmează. Ceea ce vedem nu este nici măcar vârful icebergului a ceea ce va veni nu doar în Orientul Mijlociu, ci și în Europa. Se vorbește deja despre rachete cu rază lungă, care pot ajunge chiar și în orașe europene, precum Paris, Roma, etc. Cuvântul lui Dumnezeu ne învață că lumea spirituală se va schimba într-un mod atât de radical, încât milioanele de demoni din Europa se vor agita și revolta, iar lumea va deveni un haos total. Biblia spune că cel care permite toate acestea și care conduce aceste milioane de soldați către Israel până la muntele măslinilor, unde va ajunge și unde va muri Antichristul, este nimeni altul decât Dumnezeu. Nu diavolul face ce vrea. Dumnezeu este cel care în final va spune: gata, s-a terminat. S-a terminat. Ați distrus lumea mea, planeta mea, ați transformat-o într-o peșteră de hoți și acum eu trebuie să vă arăt puterea și autoritatea mea. Toate națiunile de pe pământ vor recunoaște că El este singurul rege, că El este stăpânul pământului și că El dă și ia împărați. Singurul care poate pune ordine, nu doar în viața noastră personală și în inimile noastre, ci la nivel mondial, este Dumnezeu nostru. Marea bătălie este cea care va face ca toate războaiele să se termine odată pentru totdeauna. Însă încă mai rămân multe detalii de împlinit. Această restaurare spirituală despre care vorbim ne-a vorbit și Ieremia în capitolul 30. Citiți-l integral, este un capitol extraordinar. În capitolul 30, Domnul îi spune lui Israel tot ce li se va întâmpla, tot ce li se va întâmpla din cauza neascultării, păcatelor și mândriei lor. La final, când a descris totul, în ultimul verset al capitolului 30, Dumnezeu spune: mânia Domnului nu se va potoli până nu va face și nu va împlini gândurile inimii sale. Adică până când Dumnezeu nu va fi mulțumit și va spune: lucrarea este terminată, nu se va opri. Vor fi lucruri care se vor întâmpla de-a lungul unui timp, pe care oamenii nu le vor înțelege deloc. Dar cuvântul lui Dumnezeu ne învață că, într-un moment, în zilele de pe urmă, poporul sfânt, poporul lui Daniel, adică poporul Israel, va recunoaște că singurul care îi poate ajuta și salva de exterminarea totală este Dumnezeu. Dumnezeul lui Avram, Isaac și Iacov. Ieremia spune: și la sfârșit, când furtuna va fi trecut și totul se va fi întâmplat conform cuvântului lui Dumnezeu, atunci, în zilele de pe urmă, oamenii vor înțelege de ce s-au întâmplat toate acestea. Dacă citim profețiile și le punem pe masă, care sunt foarte multe, vedem că primul lucru care trebuie să se întâmple și care marchează începutul este restaurarea națională a acestui popor. Restaurarea națională a unei țări care acum 70 de ani nu exista. Acum 71 de ani, această țară numită Israel nu exista.